ce arăta? Ce era? Ce găsea? Nu știu, atomii ăia de ce erau? Atomii. De ce? Că el asta știe procenți. Era litiu, bă, că avea 3. Nu să de piatră căcătărea. Când l-auzi pe Sănălău, atomii de nu știu de ce a zis de litiu. Da, mă, Libe Borceneu Florcei. Pa, Cătălin. Avem de schiat cu ceară. Așa am avut și eu la Abidjan. Am avut ce e bună și am luat de voi. Și ți-am cumpărat? Yes. Afarele nu merg la plan. Asta mări să putem baboi. Unde te duci, mă, Nae? Te duci la Hărad? Auzi? Nae? Nae? Nae, dar cum ajungi acolo? Că o iei pe Vistula, că pe unde? Mi-a zis că trebuie să o iei la deal pe Vistula, de pe Dunăre, așa, într-un fel. Cu barja, cu nava, nu știu că... e mare lucru, te duci undeva, nu contează unde. Că dacă e ăla, chiar dacă știi că ăla nu te ajută. Da, e un punct de... ai ceva în cap. Da. Deci poate în nemernicia lui... Eu nu vreau să am nevoie, dar poate cine știe. Nu știu, mai